Ia-uzi, lasă-o așa. Dă-i așa. Lasă-o așa. Zi mai ușor, așa, fine. Florica! Chiar dacă Dumnezeu ție ți-a ajutat, nu trebuie să uiți de unde plecat. Nu trebuie să uiți prietenii tăi, mai ales de frații tăi. Solo! Care ai furat cu ei, hai! Chiar dacă Dumnezeu ție ți-a ajutat, nu trebuie să uiți de unde plecat. Nu trebuie să uiți prietenii tăi, care ai furat cu ei. Opa! Să iasă toți prietenii lui Florica la joc, care să sunt prietenii lui. Să iasă la joc! Să nu uiți părinții tăi, mai ales de frații tăi. Cel mai mult contează în viață să nu uiți de altă casă, să nu uiți părinții tăi. Solos! 5 milioane de la băga pentru Florica. Chiar dacă Dumnezeu ție ți-a ajutat, nu trebuie să uiți de unde plecat. Nu trebuie să uiți prietenii tăi, care ai furat cu ei. Chiar dacă Dumnezeu ție ți-a ajutat, nu trebuie să uiți de unde plecat. Nu trebuie să uiți prietenii tăi, care ai furat. Să vină Dan Finuțu, procurorul, lângă Florica, să pună în spatele lui să-l scoată. Ia Dumnezeu fericire și noroc. Solos! De la Dan Finuțu să dă 10 milioane pentru Florica Țeptaru. Dea Dumnezeu fericire și noroc pentru fratele lui 10 milioane. Auzi cuvintele astea. Cel mai mult contează în viață să nu uiți de altă casă, să nu uiți părinții tăi, mai ales de frații tăi. Cel mai mult contează în viață să nu uiți de altă casă, să nu uiți părinții tăi, mai ales de frații tăi. Chiar dacă Dumnezeu ție ți-a ajutat, nu trebuie să uiți de unde plecat. Nu trebuie să uiți prietenii tăi, care ai furat cu ei. Chiar dacă Dumnezeu ție ți-a ajutat, nu trebuie să uiți de unde plecat. Nu trebuie să uiți. Să vină și George, primul complice al lui Florica, să știe. George de la Jilava, primul complice cu mătrul lui Florica. Am și prieteni și dușmani, și dușmani, și dușmani, fiindcă am noroc de bani. Cam și eu valoarea mea, valoarea mea, valoarea mea, cum m-a născut mama mea. Am și prieteni și dușmani, fiindcă am noroc de bani, fiindcă am noroc de bani. Cam și eu valoarea mea, cum m-a născut mama mea, cum m-a născut mama mea. Mai acum un an de zile nu vede unde am la mine, să mă întrebe ce mai fac și ce de casuri mai trag. Mai acum un an de zile nu vede unde am la mine, să mă întrebe ce mai fac. Para numai de la Marius, să nu toată lumea.